Carol Robert Anjou ori Sigismund de Luxemburg, doi dintre cei mai mari regi maghiari, nu vorbeau activ maghiară. Alți regi maghiari au fost cumani, alții poloni, cehi, unul de origine română, iar mamele ori nevestele lor mai mereu de import. Și să nu uităm pe sultanii, vezirii și pașalele otomane, care vorbeau o limbă pe care nimeni pe stradă nu o înțelegea. Din cei 45 de ani, Vlad Țepeș, dacă a trăit 10 ani în Valahia, în rest ca ostatec la otomani, ori în pribegie cu familia sa, ori singur. Este deci că se poate de firesc să ne întrebăm ce limbă vorbea până la urmă. Sau poate era poliglot. Vă salut! Numele meu este Adrian Gheorghe și sunt membru al proiectului internațional de cercetare Corpus Draculianum, care se ocupă cu cercetarea, adunarea, publicarea și traducerea tuturor documentelor de orice fel și proveniență de la și despre Vlad Țepeș Drăculea. Dacă apreciați acest episod și vreți ca și alții să aibă bucuria dumneavoastră, ajutați-l să fie cât mai vizibil pe YouTube. Din păcate, mult prea mulți, dintre care și algoritmul, se uită la numărul de abonați și nu în gura noastră. Mai avem ceva de luptat până la 60% privitori abonați și cei 20.000 de abonați până la vară. Vă mulțumim! Din capul locului trebuie spus cât se poate de răspicat că, altfel decât în cazul lui Ștefan cel Mare, așa cum am văzut în acest episod, nu avem nicio mărturie directă despre limbile vorbite de Vlad Țepeș. Niciuna. Ce auziți aici este așadar dedus indirect din context și din biografia lui. Trebuie să ne împăcăm cu gândul că nu ne-au supraviețuit izvoare despre absolut orice, iar cele pe care le avem au și ele limitele lor, de multe ori foarte frustrante. Pentru stabilirea limbii vorbite de un vorbitor trebuie să avem în vedere 5 factori. 1. Lingua franca, adică o limbă de mijloc, de compromis, adaptată din motive politice de majoritatea membrilor unei dinastii, indiferent de limba pe care fiecare personal o prefera. 2. Limba maternă, care nu era întotdeauna cea de la punctul 1 și care de multe ori era cea preferată, însă nu întotdeauna, cum se căsătoreau exclusiv politic și strategic și nu din dragoste idealistă, regii și voievozii contractau mai mereu legături matrimoniale cu diverse case domnitoare vecine, străine deci. Aceste femei veneau cu propria lor camarilă, care, nativ ori nu, le vorbeau limba. Viitorii voievozi creșteau deci într-un mediu matern care de cele mai multe ori nu avea nicio motivație să învețe temeinic și cu atât mai puțin să folosească activ o altă limbă. Fiindcă, atenție, una e să vorbești cât de cât o limbă din noua ta țară și cu totul altceva e să o preferi atunci când vorbești cu proprii copii. 3. Limbile dominante ale țării, care nu întotdeauna corespundeau cu punctele 1 și 2. Și aici trebuie să ne intre bine în cap că înainte de consolidarea statului național modern în secolul 20 nu exista mereu o limbă care domina singură. Să nu mai proiectăm în trecut, deci, realități cu care ne-am obișnuit în zilele noastre. Toate acestea, dacă în Moldova română era concurată de ruteană, în Valahia se pare că româna nu avea concurenți la fel de puternici din partea Bulgariei ori Sârbei. Aici nu trebuie să confundăm limba majoritară matematic cu limba care domina cultural. Spre exemplu, în Bulgaria medievală, la un moment dat, populația romanofonă era majoritară, însă limba slavilor era mai prestigioasă, fiindcă era limbă de cult și era cea preferată în administrarea statului. De multe ori, puterea politico-militară brută a unor elite conducătoare nu afectează prestigiul unei limbi și devin ele însele victime ale asimilării culturale. S-a întâmplat în Rusia chieveană, condusă de varegi veniți din Scandinavia, însuși numele de rus, nefiind slav. Sau în Bulgaria, în care casta conducătoare turanică a dat doar numele țării, însă a fost slavizată destul de rapid. 4.
Limba sau limbile de cancelare pe care nimeni din popor nu le vorbea, iar elitele le cunoșteau cel mult pasiv. Aceste limbi de cancelare fiind doar instrumente de comunicare diplomatică și nimic mai mult. 5. Itinerarul biografic, adică locuri în care un individ a trăit și interacționat îndeajuns de mult timp într-o anumită fază a vieții. Fiindcă degeaba ești printre străini dacă zilnic interacționezi doar cu ai tăi. 6. Educația. Un viitor domn putea să învețe în copilărie anumite limbi. Pe lângă cea a dinastiei și a țării, dacă nu erau deja materne, importante erau limbile de cancelare și de cult. Cel mai probabil, româna a fost limba dominantă sau lingua franca a diferitelor ramuri și subdiviziuni ale dinastiei Basarabilor, unii membri socializând în țară, alții în Transilvania și Ungaria și alții în Imperiul Otoman. Româna a dominat de la bun început. Nu avem nicio dovadă scrisă că basarabii ar fi fost etnici cumani, deși numele dinastiei este clar cuman. Numele nu spune nimic despre limba nativă ori cea preferată. Sau poate credeți că Fernando de la Carasebeș e spaniol. Toate izvoarele îi numesc valahi. Cine susține altceva să ne numească sursa. Și nici slavi ori bulgari nu erau, deși emiteau documente în slavona de redacție medio-bulgară. Nici în multinaționale de astăzi, în care lingua franca este engleza, nu lucrează doar americani, britanici, australieni ori sud-africani. Limba firmei nu spune mai nimic despre limba nativă ori preferată a patronului și angajaților săi. Având în vedere toate acestea, româna este prima opțiune ce trebuie luată în discuție. Dar este așa de sigur și în cazul lui Vlad Țepeș? Matematica ne cam descurajează. Vlad Țepeș nu pare să fi trăit mai mult de 10 ani în Valahia, din cei 45 cât a trăit. S-a născut prin 1431 în Transilvania într-un oraș săsesc, Șesburg, adică Sighișoara. Apoi, după ce tatăl său a luat de 2 ori tronul, 1437-42, respectiv 44-47, a fost trimis ca ostatec la otomani. Deși este menționat cu frații săi în documentele lui Vlad Dracu între 1437 și 1440 și apoi iarăși în 1445, nu înseamnă musai că era și prezent fizic în țară. Documentele în cauză doar întăresc pentru viitor deciziile tatălui. Și să fie asta și asta în timpul fiilor mei, Mircea, Vladul și Radul. Atât. Destul de probabil însă, cel târziu, în 1447, tânărul Vlad era iarăși în Valahia, unde asigura, poate, tronul în lipsa tatălui său, plecat cu diverse afaceri politice. Toate acestea face ca, în timpul domnilor lui Vlad Dracul, să fie petrecut cel mult 2-3 ani acasă. Cea mai lungă perioadă petrecută în Valahia a fost în a doua sa domnie, de 6 ani și jumătate, la care se adaugă câteva săptămâni în 1448 și alte câteva în 1476. Știm din timpul lui Vlad Dracul că fiii de voievod aveau un bătrân dascăl boier care ar fi putut corecta unele imperfecțiuni de limbă. Un argument mai puternic ar fi că pretendenții la tronul Valahii gravitau de obicei pe la granițele nordice ale acesteia, căutând sprijinul politic, economic și militar al puternicilor sași din Brașov și Sibiu. Nefiind cetățeni, pretendenții și alți pribeși valahi nu aveau dreptul de ședere permanentă în orașele săsești, ci trăiau de obicei în strânsă legătură cu comunitățile vecine, vorbitoare majoritar de română. Asta pe lângă faptul că oamenii lor, oșteni ori boieri privegi, erau și ei valahi. Avem unele indicii că în comunitățile săsești se cunoștea și era important să se cunoască româna, aceasta slujind de multe ori ca lingua franca și la nord de Carpați. Nu degeaba neacșul din Câmpul Lung scrie în română și nu în slavonă. Solii trimiși de Vlad Țepeș la Saș și care erau anunțați în scrisorile de acreditare scrise de obicei în slavonă că vor transmite pe cale orală mesajul voievodului, cel mai probabil o făceau în română și nu în slavonă. În concluzie, deși avea de-a face intens cu sașii și trăia în area lor de influență și control, pretendentul Vlad
ar fi putut interacționa cu precădere în română. Problema cea mare este însă că Vlad nu prea a putut să stea prea mult în vecinătatea hotarului nordic al Valahiei din cauza marii dușmănii ce o purtau sașii familiei Drăculeștilor. O altă cheie ar fi mama lui Vlad Țepeș. Chiar a fost aceasta fiica sau o fiică a lui Alexandru cel Bun, voievodul Valahiei, cu care într-adevăr se căsătorise Vlad Dracul, sau a fost o altă femeie, una din multele concubine sau soții necunoscute? Precum știți, fiii de domn nu rezultau doar din căsătorii oficiale. Pur și simplu nu știm absolut nimic despre identitatea acesteia și prin urmare nu putem ști ce limbă vorbea cu ea. Cu siguranță nu slavă, greacă ori turcă. Însă, pe o scară probabilistică, ideea înrudirii cu mușatinii stă cel mai sus și, deși foarte nesigură, este singura care ne rămâne pe masă. Nu știm nici cât timp a stat în Moldova, însă cu siguranță nu mai mult de vreo 2 ani, fiindcă în octombrie 1451 are loc în Moldova o violentă răsturnare politică. Se poate deci ca Vlad Țepeș să fie avut româna drept limbă maternă și nu limba moldovenească, fiindcă aceasta încă nu fusese inventată de propaganda rusă și transformată în armă ideologică pe internet. Itinerarul lui politic aduce însă alte argumente, cel puțin la fel de puternice. Vlad a petrecut numai puțin de 28 de ani în regatul Ungariei, adică aproape de 3 ori mai mult decât a făcut-o în Valahia. Așa cum am început să vă spun în capitolul precedent, era prea riscant pentru el să rămână prea mult pe hotarul nordic al Valahiei. A trebuit deci să părăsească singurul context transilvanean care ar fi presupus cea mai intensă interacțiune cu româna. Pretendentul Vlad a trebuit să-și negocieze susținerea la tronul Valahiei direct la Buda, ori în proximitate, deci izolat de un context românesc mai consistent. 2-3 vorbitori naivi de română nu ar fi schimbat cu nimic faptul că trebuia să interacționeze și negocieze zilnic cu vorbitori nativi, ori oportuniști de maghiară, aceasta fiind lingua franca a unei bune părți a elitelor conducătoare din regatul Ungariei. Reiese deci că Vlad Țepeș, oricât de înflăcărat vorbitor al limbii române ar fi fost, așa cum îl imaginează naiv unii, era forțat cel puțin de împrejurări să folosească intens, mai bine de jumătate din viață, limba maghiară. El se dovedise foarte capabil în negocierile diplomatice cu actorii politici din regat, reușind să fie desemnat voievod direct de curtea maghiară de numai puțin de 2 ori. Un argument cel puțin la fel de puternic este faptul că cele 2 soții ale lui Țepeș erau ambele verișoare primare ale lui Matia Corvin, regele Ungariei. A doua, Justina, făcea parte din ramura Szilagy, care știm sigur că era vorbitoare în primul rând de maghiară. Mai greu deci să ne imaginăm că Vlad vorbea română cu fiii săi născuți în Ungaria din mamă unguroaică. Poate doar cu Mihnea, întâiul său născut și fiu nelegitim, să fi vorbit română. Poate. Imperiul Otoman din timpul lui Vlad Țepeș era unul foarte cosmopolit și relativ liberal în ceea ce privește integrarea elitelor din teritoriile cucerite în aparatul birocratic al cuceritorului. Exista chiar o subdiviziune a cancelariei otomane în care se scria în greacă. Spre exemplu, în timpul lui Vlad, otomanii corespundeau în greacă cu venețienii și cu alți actori politici creștini din Mediterana vestică. Deci, copilul Vlad nu a fost expus doar la Osmana din palat, unde urma același proces de educare ca și pajii otomani, Iciolan, și la turca simplă vorbită pe străzi și în bazare, ci în egală măsură la greaca post-bizantină. Nefiind convertit, Vlad primea și o educație ortodoxă în puternicele medii grecești din imperiu. Toate teritoriile otomane prin care s-a perindat erau încă dominate de greci, de la Constantinopol până la Ninfaion, în Anatolia. Deloc întâmplător poate că la Ninfaion a fost ținut chiar în palatul vechilor Basilei bizantini. Vlad a stat la otomani cel mult 10 ani, în intervalul cuprins între 1437 și 47, adică între vârsta de 6 și 16 ani, cât a fost activ politic
în Valahia tatăl său, Vlad Dracul. Însă, desigur, nu continuu și nu toți acești ani. Cât mai exact, nu se cunoaște. De aceea am și spus cel mult. Cel puțin însă 5-6 ani. Ca fiu de voivod a fost tratat cu respectul cuvenit și nu ținut cu șobolani în temnițe întunecate. Vlad a fost expus procesului tipic de educare a elitelor Imperiului Otoman și asta exact în perioada când oamenii pot absorbi cel mai rapid și eficient. Totodată, printre otomani, a avut poate și cel mai puțin contact cu româna. Așa cum o vedea într-un episod viitor, Cancelarea Valahă, ca și cea moldovenească, avea două departamente, ca să zic așa. Unul în care se scria doar în slavonă și altul în care se scria doar în latină. Ambele limbi erau folosite doar în context administrativ și diplomatic. În cazul slavonei se mai adăuga și contextul religios. Aceste limbi erau folosite de elite instruite și specializate și nu erau vorbite pe orice uliță. Boierii și voievozii aveau oameni care să le scrie documentele, iar ei nu trebuie neapărat să le cunoască și limba. Dacă în cazul latinei, Vlad a fost expus aproape toată viața, 28 de ani în Ungaria și aproape 7 ani ca voievod, contactul cu slavon a fost unul sporadic, mai ales cât a fost pe tron. Insist asupra acestui detaliu pentru a descuraja naționalismele turbate propagate în comentarii de unei prieteni bulgari. Dintre toate limbile cu care Vlad a intrat în contact, slavona de redacție medio-bulgară este cea pe care a cunoscut-o cel mai puțin. Poate doar italiana a cunoscut-o și mai puțin, în ciuda unor legături diplomatice și politice mult mai semnificative decât în cazul Bulgariei și Serbiei. Odată cu cucerirea otomană, acestea nu mai aveau absolut nicio semnificație politică în Balcani, iar multe elite intelectuale și-au găsit refugiul la nord de Dunăre, slujind fie ca scribi, ori ca copiști de manuscrise slavone. Prin urmare, nu prea avea un rost ca fiii de voievod să învețe bulgara ori sârba. Slavona însă nu este egal cu bulgară ori sârbă. Este o limbă nevorbită pe străzi, o limbă mai arhaică și sofisticată, utilizată, nu neapărat vorbită, de elite intelectuale. Niciun voievod ori mare boier nu scria singur documentele. Era sub demnitatea, astăzi am zice, valoarea lor. Ajunge cineva, îți permiți o cancelare cu scribii specializați. Deci nu trebuie neapărat limba de cancelare. Vlad nu a scris absolut niciun document în slavonă. Scribii chiar își scriau de multe ori numele la sfârșitul documentului. Și așa și știm cine erau. În plus, Vlad Țepeș nu este cunoscut ca mare protector al artelor, ca în cazul lui Ștefan cel Mare. Nu se cunosc minee ori psaltire scrise la curtea sa și nici nu a fost un mare donator ca fratele său vitreg, Vlad Călugărul. Nu avem deci nici cel mai mic indiciu al vreunei apropieri mai semnificative a sa de limba slavonă, nici că o cunoștea măcar pasiv. Vlad Țepeș s-a convertit la catolicism cer târziu în 1474, ca să poată fi reabilitat și reactivat politic de Matia Corvin. Putem presupune că în acest proces de negociere și persuadare politică, Vlad Țepeș a trebuit să facă intens uz de latină, mergând chiar până la a-și însuși măcar câteva cunoștințe elementare ale acestei limbi. Cu toate acestea, iarăși, nu avem nicio dovadă clară că Țepeș a scris cu propria mână vreo scrisoare sau altfel de document produs în cancelaria sa. Vlad Țepeș s-a născut în perioada în care Vlad Dracul era aliat cu sașii, în special cu sighișoreni. Acest context istoric a condus la ipoteza mai mult speculativă că s-ar fi născut în Sighișoara. Deși nu știm nimic sigur, este totuși posibil ca mediul german să fi contribuit în copilărie și mai târziu, în timpul pribegiei, perioade ce au totalizat poate cel mult 10 ani, la cunoștințe de limbă ale tânărului Vlad. După luarea tronului, el a avut 6 ani intensiv de a face cu sașii din Brașov și Sibiu, cu care s-a aliat, dușmănit și apoi iarăși aliat. Totuși, intensitatea acestor interacțiuni ar fi condus cel mult la cunoașterea pasivă și aproximativă a limbii, adică
tocmai cât să se înțeleagă în unele situații mai mult decât cu mâinile și picioarele, sau să-și dea seama dacă era cumva luat peste picior. Italiana a fost o limbă de înaltă cultură în secolul XV, Italia fiind cea mai dezvoltată regiune din Europa și centru al Renașterii. În timp ce Matea Corvin învățase italiană, nu avem niciun indiciu că Țepeș ar fi avut interese culturale cât de cât comparabile cu cele ale regelui Ungariei. Deși nu avem dovezi directe ale vreunui schimb de corespondență cu italienii, este totuși foarte posibil ca acesta să fie existat. La acestea se mai adaugă și posibila lui vizită în Italia în 1475. Acestea totuși nu sunt motive suficiente pentru ca italiana să se fi lipit de Țepeș măcar și rudimentar. Și noi am fost de curând la Praga, unde am ținut 2 conferințe, însă a rămas în continuare an lumină departe de cunoștințele măcar și elementare de cehă. Nici multele filme cehești cu care am copilărit nu m-au ajutat prea mult. Nu-i așa, pane Rumburacă? La Țepeș vorbea cu precădere 2 limbi, româna și maghiara, sau maghiara și româna, după cum preferați. Imposibil de spus pe care o prefera, fiindcă nu avem nici cel mai mic indiciu în documente. Româna, fiindcă era forțat de situație. Ca reprezentant al familiei Basarabilor și ca voievod peste o țară în care domina româna, trebuia să se prezinte ca vorbitor al acestei limbi. Maghiara, fiindcă iarăși fusese forțat de situație. A trăit peste jumătate din viață în inima Ungariei, departe de hotarele Valahiei, angajat în negocieri intense pentru asigurarea suportului politic regal. În ultimii 14 ani de viață a trăit, căsătorit fiind, cu femei din familia regală, care vorbeau maghiară. Urmează apoi câteva limbi care, deși le cunoștea mai mult sau mai puțin bine, nu trebuie neapărat să le și fi vorbit fluent, ci doar cunoaște pasiv. Cea mai importantă trebuie să fi fost turca amestecată cu ceva rudimente de osmană, pretențioasa limbă a elitelor otomane, cunoștințe deprinse în timpul șederii sale ca ostatec în Anatolia. Țepeș a mai avut de-a face și cu sașii transilvaneni, printre care a copilărit vreo 5-6 ani, cu care a fost aliat la un moment dat, pe care mai apoi i-a tras în țeapă, pentru ca mai târziu iarăși să se împace cu ei. Germana sașilor a fost așadar a 4-a limbă pe care voivodul ar fi vorbit-o activ. Urmează apoi limbile cunoscute doar pasiv. Greaca este imposibil de trecut cu vederea, aceasta fiind limba unei bune părți a elitelor otomane, reciclate ca birocrația sultanului. Foarte probabil Vlad o cunoștea cel mult pasiv și doar cât îi mai rămăsese în cap din copilăria sa în Imperiul Otoman, singurul context în care s-a lovit mai intens de această limbă. Tot pasiv, trebuie să fi cunoscut și latina, cu siguranță însă mult mai bine decât greaca, dat fiind faptul că în regatul Ungariei, unde a trăit circa 28 de ani, limba de cancelare era latina. Nu se știe sigur dacă, ajuns la sapă de lemn, a fost forțat să scrie cel mult una din 3 scrisorile ce ni s-au păstrat din cancelarea sa, dar despre aceasta într-un episod special în care vom mai demola încă o tentativă a unora de a se juca de oamenii de știință. Ce nu știa, destul de sigur, era Slavona. Singurul prilej cu care a intrat în contact cu ea mai intens au fost cei aproape 7 ani de domnie și de pregătire a luării tronului. O limbă deci pe care o folosea cancelarea sa cu precădere față de boieri și cler. De italiană nici să mai vorbim. Cam imposibil pentru cineva ajuns la o vârstă și care, în scurtele sale domnii, intrigile adversarilor și treburile războiului nu i-au oferit prea mult timp de preocupări intelectuale. În plus, Vlad nu a trăit în nicio țară slavă, în afară poate de cele câteva luni de campanie, decapitări și înțepări în Bulgaria, Serbia și Bosnia. Pe scurt, deși nu putem spune sigur ce limbă ar fi preferat, îl putem declara pe Vlad Țepeș ca unul dintre cei mai importanți poligloți care a ocupat tronul Valahii, unul care cu siguranță a depășit competențele lingvistice ale contemporanilor săi, Ștefan cel Mare și Matia Corvin. Iar de competența mea e să vă urez, în slujba mea de umil logofăt al măriei sale și în felul în care se încheiau scrisorile slavone ale acestea, Iboc Vivesele.